din Botoșani. Multă muie pentru suceveni țărani. Echipa noastră joacă fotbal european, nu ca a voastră fotbal de Maidan. La noi pe stadion miroase a promovare, pe când la voi miroase retrogradare. Când ați venit și ați jucat pe municipal, pentru noi a fost ca un antrenament normal. Cred că juniorii ar fi jucat mai bine, de asta noi vă dăm multă muie că ne ține. Când zic dacă ai, e vai de ei, în tribune sunt ca niște mieluștiri, pe când Pride și Mândras sunt cei mai tari. Când fac galerie răsună până în Botnari. Când zic Suceava, se strigă Uil. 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 Cu Botoșani vom fi până la moarte. Hai fece botoșani, nu da în spate. Luptă, luptă, că ai un fan. Stadionul răsună, hai fece botoșani. Adversarul numărul 1 e Suceava, comuna în care se cultivă ceapa. Degeaba își doresc ca să ne bată, asta nu se va întâmpla niciodată. Când zic Botoșani, e nume mare. Când zic Suceava, e călcată în picioare. Ei vor fi mereu la retrogradare, deci din Botoșani le dăm muie din picioare. Iar acum, ca la sfârșit, hai fece botoșani, că ești iubit. Când zic Suceava,